199 lei per ochi. Programări la 0800 884 782. Vista Vision, clinica vederii tale. Catena reia campania Bucurie mare, dăm televizoare! Vino la Catena, cumpără de minimum 30 de lei și poți câștiga unul dintre cele 840 de televizoare. Pentru mai multe detalii despre campanie, întreabă în farmacii. Farmacia inimii Catena. Măștile disponibile în farmaciile Catena sunt autorizate ca fiind medicale. Luna aceasta, la fiecare cumpărătură de minim 30 de lei, primești gratuit o mască. Farmaciștii Catena știu cum să te ajute. Farmacia inimii Catena. Acestea sunt dispozitive medicale. Domnilor și domnilor, bine v-am găsit, o nouă emisiune, o nouă ediție a emisiunii Ora Exactă, Antena 3 TV, o ediție de început de săptămână, prin urmare îmi face plăcere să vă doresc o săptămână cât mai bună posibil în aceste condiții. Respectați regulile care să vă ajute să fiți în siguranță și recomandările specialiștilor, ale celor care se pricep și nu ale celor care cred că se pricep. Acum, noi vom continua incursiunile noastre politice pentru că este deja stabilit calendarul precampaniei electorale, chiar și al campaniei electorale. Se pare că în curând vom intra în linie dreaptă. În această săptămână am schimbat și ora, am trecut la ora de iarnă, vom schimba și luna, noiembrie, luna în care va fi campania electorală pentru alegerile parlamentare 2020, stabilită a se desfășura în 6 decembrie. Toate declarațiile converg spre faptul că nu există o rațiune pentru a fi amânate. Bătălia politică se încinge, vă doresc să reușiți să citiți printre rânduri și să nu luați chiar toate declarațiile de bune, să încercați să vedeți care, de ce este făcută, cine cu cine se va alia dincolo de declarații de bune intenții. Am avut până acum persoane care și-au manifestat intenția să candideze. Iată că îl am ca invitat în această ediție în calitate de viitor candidat din partea Partidului Puterii Umaniste Social-Liberal, pe domnul Petru Mărginean, președintele acestui partid, și totodată se va regăsi pe listele pentru Parlamentul României. Petre, bine venit în studio. Bine v-am găsit, bine te-am găsit, Sandu. Crezi că ar mai exista sau există vreo rațiune pentru care alegerile ar putea fi amânate, în afara unei, explozii fără precedent a cazurilor de coronavirus? Un multipolitic, să zicem. Sandu, ceea ce vedem noi astăzi, și dăm voie să enumăr câteva chestii, mi le-am punctat acum la sfârșit de săptămână, și în minte și scris, ca să nu uit, dar în mare. Dacă ție sau nouă sau românilor li se pare normal că
că în această perioadă în care nu vedem decât cozi la spitale, vedem, astăzi mă uitam pe un site și vedeam coadă la Spitalul Fundeni, la secția de bolnavi de cancer, unde stăteau umăr în umăr ca să-și facă testele și să intre, să fie internați. Nu vorbim de umilință, vorbim de durere. Gândește-te la cei oameni bolnavi, gândește-te la familiile lor. Deci vedem cozi peste cozi la spitale. Oameni care nu neapărat că au simptome de COVID, dar sunt bolnavi, au niște boli este o condiție cronice pentru, și este o condiție pentru de a fi primit în spital, chiar pentru consultație, da. Medicii, și aici mă refer la medicii cei dedicați, specialiști, oamenii care, pentru că ca orice profesie, mai sunt mai mulți sau mai puțin dedicați, oameni care își dau interesul mai mult sau mai puțin, medici care își văd doar interesele lor. Am văzut că unii au clinice unde își fac teste private, alții așteaptă ședințele de Consiliu ca să mai aducă anumite aparate de unde să-și tragă niște comisioane. În fine, le știm cu toții și le știe și opinia publică. Dar oameni care sunt dedicați, și aici spun cu toată responsabilitatea, pentru că am vorbit cu un medic, chiar verișoara de-a mea la Cluj, și era disperată și dezamăgită și efectiv în prag de depresie. Îi ziceam: Elena, ce se întâmplă? Nu mai îmi fac meseria, conferențiar universitar, cardiolog. Sunt depășiți de situație, încep să fac altceva, administrație, decât profesia lor. Deci sunt spitale unde nu mai vorbim de locuri la ATI, nu mai vorbim de locuri la boli infecțioase. Uite ce se întâmplă în spitalele din județ. Unde ajungem ca pe vremea războiului, dacă nu ești vulnerabil și nu ai vreo boală, s-ar putea să scapi. Dacă nu, Dumnezeu cu mila, s-ar putea să te cureți și nici familia să nu te mai vadă după ce mori și ești din spital, pentru că vei fi într-o pungă. Trebuie să spunem lucruri pe nume, Da. Și vei fi într-o pungă. Da? Și te scoate și te mormântează cu un preot, câteva cuvinte frumoase, cum se obișnuiește, și pe fugă, și cu asta basta, încă câteva luni te uită lumea, da? Indiferent ce ai fost, că ai fost om de afaceri cu mulți bani, că ai avut funcții politice, administrative, te uită, da? Asta e viața. Dar am ajuns într-o situație în care marii conducători ai noștri astăzi, în ghilimele o spun, vorbesc frumos la televizor și transmit ca poporul să se implice, să fie responsabili, adică să se spele pe mâini, pentru că asta până la urmă ține de igiena intimă a fiecăruia, să se spele pe mâini, respectul față de celălalt cetățean, să-și pună masca în locuri publice, ține și de educație, pentru că trebuie să o facem copiilor și tinerilor. Dar ei nu-și asumă nicio responsabilitate, da? Și am spus acum, cozi la spitale, cozi la bănci, stau la bănci oamenii de afaceri câți ori mai fi în țara asta, pentru că mor și afacerile în România. Chiar mă gândeam într-o zi, fac o paranteză, să câștigăm amândoi 100.000 de euro la loto. Și ce face cu ei, Sandu? Ce ați face, oameni buni, cu 100.000? Ați trăi din dobândă, poate, că în rest n-ai riscat să-i bagi nimic, da? Pentru că tu ai vrea să creezi locuri de muncă, să-ți dezvolți afacerea, așa? Uite, vezi cum gândești ca un om foarte normal. Ai spus 100.000 de euro. Mi-amintesc că acum câțiva ani, nu știu ce interceptări, spunea un tip, zice: domne, zice, dar nu vii cu nimicuri de astea de 50.000 de euro, că ăla e om serios, pentru 50.000 de euro nu se ridică din pat. Deci cred că pentru mulți afaceriști din ăștia 100.000 de euro... Sau mulți politicieni erau șpagă. Sunt bani de suc. Trebuia să câștigăm la lot 1 milion de euro. Începem să discutăm. 1 milion. Da. Am zis 100.000 de euro să fim de bun simț. Ei, n-ai ști ce să faci cu ei, pentru că să-ți deschizi azi o afacere e un risc extraordinar, enorm. Absolut. Pentru că nu știi ce-ți acordă ziua de azi. Gândește-te că mulți au venit din străinătate, au investit aici și au deschis o pensiune, un restaurant, un fast food, da, nu știu. E pe butuci. E pe butuci. Ce fac acești oameni? Din ce supraviețuiesc?
pe orizontală mai sunt și angajații lor. Oameni care poate au luat împrumuturi, oameni care trebuie să-și plătească chiriile, întreținere, angajații și așa mai departe. Deci te gândești și mă gândesc și ne gândim toți, cum mai trăim în țara asta? Cum mai putem supraviețui? Bine, lăsând la o parte cei care lucrează în administrația publică locală, la primăria Deva și la anumite instituții publice unde au salarii și unde lucră soț, soție, soră, cumnat, frate, deci este o întreagă familie. Pot să spun familie și cu G și fără G. Deci familia lucrează toți acolo, unde intră la un moment dat în casă peste 10.000 de euro. Iar alții abia pot supraviețui. Și atunci faci niște paralele și spui, bă, care este România reală? Asta unor funcționari publici care, vezi, Doamne, vine primarul și zice, vrem să dovedim și să arătăm că Deva e frumoasă și să cosmetizăm organigrama primăriei, vezi, Doamne, de la 1400 scădem 100, eu am lăsat 560 de angajați, da? Restul au fost angajați pe pile, pe culori politice și așa mai departe. Erau 560. Da, 560 am lăsat acum eu. Sunt? Peste 1200, nu știu sigur, dar peste 1200. Ei, toți cei care n-au votat cu PNL-ul sau nu și-au pus pe Facebook, ai văzut Rama, că îl votez pe actualul primar, au început să li se caute în coarne și au fost dați afară. Deci au rămas cei cu funcții și cu familii și toți care au susținut primarul, lăsând la o parte interlopii și restul, deci acești funcționari publici, iar restul care chiar au avut familie, poate o soție, da? Lucrează sau nevasta nu lucra, dar soțul lucra acolo, l-au dat și pe el afară, vezi, domne, că s-ar fi spus sau s-ar fi știut că n-a votat cu el. Nu cu mine, nu cu el. Niciodată nu mi-a făcut fost un criteriu, niciodată s-a pomenit ca fi un niciodată criteriu. eu nu mi-am făcut o campanie de genul acesta să spun, băi, toți care sunteți aici sau știi foarte bine ședințele de început de săptămână, acele operative în care spuneam, aici suntem oameni, indiferent de cum să zic, dorințele fiecăruia și afinitățile pe care le au față de un om, candidat și așa mai departe, de aici trebuie să ne facem treaba și suntem profesioniști și trebuie să lucrăm în așa fel încât ne place, nu ne place, dar trebuie să aducem un beneficiu acestei instituții. Am să spun un lucru pe care dar te doare sufletul și nu vreau să le țin apărarea, pentru că unii, într-adevăr, poate îi dă în judecată, dar mi se pare prea ostentativ cum s-a procedat și încă o dată. Sunt oameni care chiar au probleme de familie, au copii, au soție, n-au cu ce să întrețină în prag de iarnă și tu îi dai afară. Mai mult, o să vezi astăzi, notăm ziua, peste o lună de zile sau 2 luni de zile pe noua organigramă, noua conducere, cum se vor face angajări pe criterii politice, doar dacă deschizi gura și să nu fie roșu în cerul gurii, dar să fii galben, te poate angaja negreșit în cadrul primăriei și a Consiliului Local. Nu se poate. O să spun aici ce vreau asta nu se întâmplă doar la o primărie sau la o altă instituție, se întâmplă și în ministere și peste tot. Uită-te că cele mai mari salarii, cele mai mari beneficii le au cei care le lucrează la stat. Și atunci, făcând paralela cu cei de la, făcând paralela cu cei care lucrează efectiv, produc pentru țara asta, da? Cei care lucrează în servicii, cei care lucrează în producție, ce fac? Se mai produce ceva în țara asta, se mai produce ceva în județul ăsta, se mai produce ceva în orașul ăsta. Trebuie să ne gândim foarte bine. Am văzut astăzi pe Facebook că unii chiar își doresc, negreșit bine, oameni puși de actuala clasă politică de la conducere, să dea puternic în termocentrala Mintia. Păi voi realizați ceea ce spuneți, să se închide că e cel mai mare poluator al României și așa mai departe. Și am văzut acel joc de glezne al primăriei când înainte de investire joi s-a făcut o ședință de îndată în Consiliul Local în care a aprobat niște sume pentru a pune centrale termice la școli. Păi, dar la restul populației, la 4500
de familii, nu vă gândiți, care au apartamentele pe sistemul centralizat. Adică, bun, poți să închizi o termocentrală pentru că unii au interesul să-l taie, cum fac, de multe ori a făcut acest partid, taie fier vechi și cu asta basta. Păi, dar ce punem în loc? Îi lași în frig, îi lași fără apă caldă? Numai că de acolo lucrează o mare parte dintre cei care sunt angajați. Cum să spunem că nu interesează? Nu interesează. Toți de obicei, cred că nu poți risca o creștere a șomajului să disponibilizezi oamenii care lucrează la Mintia în acest moment. Să mă rog, într-un interval de câteva luni. Te-am întrerupt, nu știu. Da, vreau să spun un lucru despre care s-a discutat puțin în public, doar doream să-l punctez, apropo de oameni dați afară. Făceai trimitere la perioada în care ai fost primar și cum puneai problema. Pot să certific acest aspect, faptul că după pierderea alegerilor din 2016 s-au făcut analize de ce ai pierdut alegerile. Și s-a zis, a dat în cine nu trebuia, n-a mers acolo, n-a făcut aia, n-a făcut aia alta. Unul dintre motive care a fost invocat și tu știi, și este un motiv care pledează în favoarea ta, este faptul că s-a spus așa, domne, zice, n-a dat afară din primărie pe cei care erau împotriva lui și care nu-l susțineau. Și într-adevăr așa a fost. Deci s-a reproșat că nu ai dat afară oameni despre care chiar știai că nu sunt de partea primarului cu aceeași orientare politică. Ceea ce mi se pare, pentru mine, poate suna naiv, dar mi se pare omenește absolut de acceptat. Nu dai afară oameni pe criterii politice. Da, până la urmă e ceva pare normal, dar nu e. E normal, dar în societatea în care trăim nu e normal. Este. Adică dacă nu ești cu mine, ești împotriva mea, ești dar este un principiu meu care este foarte funcțional în ora asta. Asta ne duce la pieieri, zic eu, ca și societate, o societate normală. Adică nu toți putem fi de același cult religios, nu putem fi toți de același religie politică. Adică trebuie să avem opțiuni, de asta ne naștem pe pământul ăsta fiecare diferiți, nu? Și diversitatea asta, până la urmă, e un lucru bun, că avem idei diferite. Să fim toți roșii sau toți galbeni sau toți verzi, să zicem. Și atunci am răspunde la comenzi, uite, vezi, nici sistemul comunist n-a mers. A mers până la un moment dat, dar după aceea n-a mai funcționat. Păcat este că în democrație s-a făcut un studiu, nu mai știu de mine, nu știu dacă mi-am notat, s-a făcut un studiu în care și la nivel de țară și la nivel european, în care tinerii nu mai cred în democrație și în utilitatea votului. Sandu, aici este riscul. Și se întâmplă și nu mai cred în democrație și în utilitatea votului pentru că văd ceea ce se întâmplă. Ei, dacă mama are o funcție puternică în primăria Deva, m-am angajat și pe taică-miu, l-am angajat și pe cumnată sa și pe frate-su și pe toată familia acolo, da? Păi zice, atunci pot să fac în așa fel, să vorbesc cu cineva, cui dau șpaga, să mă angajeze și pe mine, pentru că așa se întâmplă, așa se face. Deci dacă tragem linie și n-am cerut organigrama pe funcții, dar poate o voi face să vezi, fiecare, și o spun asta peste tot se întâmplă, în cadrul ministerelor. Știi că se spun foarte mulți funcționari publici din ministere, zice, am schimbat nu știu câți miniștri. Era unul la finanțe, care era din 1990, care era un lucru bun. Băi, nu se poate, țara asta trebuie să meargă înainte, nu toți sunt bătuți în cuie, dar fac jocurile în așa fel încât ei hotărăsc, da? Vin pe aceste criterii de slugărnicie, pentru că am ajuns să nu mai fim robi. Bine, suntem slugarnici și față de unele țări din Europa. Adică e foarte bine că suntem în Europa și am fost și suntem o țară europeană, dar nu trebuie să fim slugi, nu? Adică trebuie să avem demnitate, onoare și curaj, cum spun umaniștii mei, nu? Bine, am fost și europeni, am fost și cu turcii, mă rog, tot apucătorile le-am luat din toate părțile. Trebuie să ne schimbăm mentalitatea și să ajung unde ceea ce am spus și mi-am notat în cei 30 de ani de zile în care s-a perindat și stânga și dreapta, că de asta candidez, da? Poate am o șansă, poate Partidul Umanist are o șansă și sunt convins că o are și vom ajunge în Parlamentul României pentru a schimba, în primul rând, mentalități și pentru a veni nu pe minciuni, nu pe promisiuni, nu pe
bannere pe care de săptămâna trecută ai văzut în tot orașul plin de ele, în care stop aia, minciunilor cresc, pensiile cresc, nu știu, dar de fapt sunt doar promisiuni. Și vreau să spun doar atâta. În 30 de ani de zile, când s-a perindat stânga-dreapta, s-a promis de lungul, și nu dau un nume de partid, da? Nu dau nume de parlamentari, hunedoreni, parlamentari din România, dar s-au promis așa, că se vor mări alocațiile, da? Nu s-au mărit. Mai alocațiile când prețul de costurile cresc, cheltuielile sunt din ce în ce mai mari a unei familii, da? Pentru că dacă mergem astăzi într-un magazin, începând de la magazin de rechizite până la alimente, haine, încălțăminte, e adevărat, foarte mari. Combustibil și așa mai departe, costurile sunt din ce în ce mai mari, s-au promis că să măresc alocațiile, fiecare partid în parte. Nu s-au mărit. Nu s-au mărit pensiile. Acum se spune că s-au mărit cu 14%. Nu s-au mărit cu 40%, cât s-a aprobat legea. Bani pentru pandemie, da, așa au zis. Din cauza pandemiei nu sunt bani. Încă o dată, zice că nu funcționează economia. Măi, oameni buni, n-are nimic economia, da? Investițiile pe care ar trebui să le faci cu mărirea pensiilor. Este o lege pe care ai aprobat-o. S-a publicat în Monitor oficial, nu? După câte știu eu. Normal trebuia pusă în aplicare, dacă trăim într-o țară normală. Deci nu s-au mărit pensiile cu cât s-a promis, nu s-au mărit alocațiile. S-a zis că vor fi fără penali în funcțiile publice. Nu dăm nume, pentru că îi știi foarte bine, de la nivel central până la nivel local, inculpați tot felul de oameni care sunt și ocupă funcții publice. S-a promis de către toți că nu vor mai exista pensii speciale. Oameni buni, pensii speciale s-a promis de toți, și de cei de dreapta, și de cei de stânga. Oare cei de dreapta, cei de stânga nu puteau face front comun în Parlamentul României și să spună votăm toți, pentru că este un subiect comun, este o target normal și să nu mai existe pensii speciale, să mergem toți pe principiul contributivității? Nu se poate ca cineva să aibă, dar se vede bătălia pe care o au unii parlamentari, pensiile care le au astăzi, plus le mai trebuie și pensii speciale, plus le mai trebuie și salarii peste pensii, plus salariile peste pensii. De asta este acea luptă pe listele unor partide mari. Nu se mai satură, sunt lacomi. Nu poate să lase locul altora, unora mai tineri poate, cu perspectivă. Deci au din ce trăi ei, familiile lor. Nu, vrem și mai mult și mai lăcomie. Asta demonstrează lăcomie. Când putem foarte bine să mergem pe principiul contributivității, pentru că e normal, cât contribuie o viață întreagă, să și primești înapoi, nu? Nu e normal, pentru că tu ai ocupat o funcție, poate publică, cu un salar mare, da? Și să mai iei poate mai mult decât salariul pe care l-ai avut, să l-ai avut. Nu s-a înainte, calculat da? statistic că nu se poate contribui în România în așa fel încât să ajungi la o pensie de 10.000 de euro pe lună. Deci oricât ai avea salariu, nu poți contribui ca pensia să fie 10.000 de euro pe lună, pentru că un om care are o asemenea pensie nu a ocupat o funcție care să-i dea un asemenea salariu mare de la început. A parcurs niște etape, mă rog. Și mai am uitat, s-a promis 300 de parlamentari. Nimeni nu mai vorbește de 300 de parlamentari. S-a vorbit de reformă în administrație și restructurarea aparatului administrativ. Eu am avut o întâlnire, cât am fost primar la Timișoara, fix pe această temă. S-a discutat atunci, s-a făcut puțină vâlvă, deci reformă și restructurare în administrația publică locală. Gândește-te că sunt localități în care mai sunt cei care lucrează în primărie și gata. Niște comune care ar trebui desfințate efectiv, rearondate. Imunitatea parlamentară încă există, Santu, da? Da, există. E normal ca să aibă cineva din Parlament imunitate parlamentară? Nu e normal. Sunt între cei e care pentru spune declarații, nu, adică poți să ai imunitate pentru declarațiile politice. politice. Dacă noi putem fi cercetați de 30 de ani, lumea, și pe bună dreptate, sunt dezamăgiți. Lumea, poporul român, cetățenii, cum vrei să-i spunem, sunt dezamăgiți, mințiți. Înainte de vot li se promite absolut
tot ce vezi pe pământul ăsta vine în emisiunile tale, vorbesc frumos, o să spună că măresc pensiile, chiar o să fie lapte și miere după spusele lor. Nu este adevărat. Eu spun doar un lucru și lumea de asta privește în general lumea politică cu dispreț și aceste abuzuri pe care le văd zilnic le văd la clasa politică și la cei care lucrează și sunt astăzi în niște funcții administrative, îi duce la lehamite, la scârbă și nu se mai duc la vot. Ceea ce este o mare greșeală, știi foarte bine. Oamenii trebuie să meargă pe un raționament foarte clar, nu cu sufletul, nu toți am zis, nu putem fi toți de dreapta, nu toți putem fi de stânga, dar trebuie să analizăm foarte bine pe cine trimitem în Parlament. Cum am zis foarte bine, trebuie analizat pe cine trimitem la primărie. Pentru că aceste jocuri, aceste cadouri se vor face doar și aceste promisiuni se vor face doar în preajma legilor și după care se uită de ce s-a promis, iar oamenii sunt în general, sunt raționali, nu? Și trebuie să gândim rațional, să gândim poate și cu sufletul, dar în primul rând rațional pe cine trimitem. Oameni care într-adevăr au ceva de spus în Parlament și care să fie aproape de oameni. Noi am spus întotdeauna că suntem un partid care luptăm împotriva abuzurilor, da? Și mai spunem un lucru. Întotdeauna încercăm lângă noi să vină oamenii potriviți, oameni care poate să aducă ceva, un câștig societății în care trăiesc. S-au adus un câștig societății în care trăiesc și merită să fie acolo pentru a demonstra și în politică, și în administrație, și în Parlament, lucrând la legi, că au o viziune asupra dezvoltării acestei națiuni. Pentru că nu vreau să spun că suntem doar un stat și punct. Vreau să spun că suntem o națiune, Sandu. Și atunci depinde de fiecare dintre noi cum venim cu niște treburi, nu promisiuni, tot promisiuni îmi vine să le spun, niște chestii concrete începând de la dezvoltarea județului, pentru că știi foarte bine că sunt parlamentari din județul Hunedoara, indiferent de culoarea politică, care am avut miniștri din județul Hunedoara, da? De mai multe culori politice, și dacă facem o analiză și nu este momentul să o facem aici, poți să o faci și tu ca ziarist, putem să o facem fiecare, poate să o facă și cetățenii, telespectatorii noștri, cei care se uită la televizor, parlamentari care sunt și au fost din județul Hunedoara, miniștri care au fost și sunt din județul Hunedoara și care trebuie făcut o analiză profundă a ceea ce au făcut ei pentru județul Hunedoara. Pentru că județul Hunedoara se scufundă pe zi ce trece. Județul Hunedoara se scufundă pe zi ce trece pentru că noi nu vedem investiții de anvergură, nu le vedem la nivel național. S-a discutat acum câteva zile, o săptămână, două, că se dorește a se face o autostradă să lege portul Constanța de Gdansk în Polonia, am auzit, da? Vrea NATO. Păi noi nu suntem în stare, oameni buni, credem în povești de a dormi copiii. Noi nu suntem în stare să facem autostrăzile din România, să legăm bucata aia de la Făget. 17 km să nu suntem în stare să facem autostrada de la Cluj, de la Sebeș la Cluj, să o finalizăm. Noi vorbim de autostrada la Constanța, la Gdansk, pentru că domnul președinte a spus că e necesară și toți ne bate cu pumnul în piept și o vom vedea. Ești convins că noi doi o vom vedea? Eu nu sunt convins. Eu nu sunt convins că noi vom vedea autostrada București. Și atunci eu cred că oamenii trebuie să, nu zic în ultimul ceas, să se deștepte, să se trezească și să nu mai creadă în povești, în 1001 de nopți, cum erau acele povești pe care le citeam când eram noi copii, și să vadă lucrurile adevărate și să contribuie cu toții la alegerea unui parlament și a unor parlamentari care poate să aducă un câștig județului nostru. O să pun un set de 3 întrebări. Deci am făcut o pledoarie așa am remarcat și este ușor de sesizat revolta care te animă.
Și cred că această revoltă, practic, este unul dintre motivele pentru care ai decis să candidezi. Te-aș întreba pentru ce anume, pentru ce funcție și atunci, dacă, asta e o parte strict tehnică, dacă oamenii nu mai cred în astfel de promisiuni, ce să facă? Practic, spuneai că trebuie să meargă oamenii la vot și eu sunt de acord că trebuie să meargă la vot. Dar absenteismul este o formă de expresie politică. Deci, participarea, prezența la vot, atâta timp cât nu e obligatorie, lasă omului posibilitatea de a nu merge la vot. El nu merge la vot neapărat că nu-i pasă. Nu merge la vot pentru că e dezamăgit, pentru că a văzut că foarte mulți mă vor combate, prieteni care sunt politologi, prietene, mă rog, dom'le, trebuie să mergi la vot și nu ține argumentul că nu te duci pentru că ți se pare că nu ai ce alege. Oamenii spun, dom'le, nu mai îmi pasă, sunt total dezamăgit, așteptările mele au fost, de exemplu, să avem o autostradă în 30 de ani de la București la Nădlac. Nu avem, pe Valea Oltului n-au început lucrările, pe Valea Prahovei n-au început lucrările, eu nu știu dacă în următorii 20 de ani o vom avea. Deci, am făcut izolete, scuză-mă că mi-am adus aminte, am făcut izolete pentru că în martie-aprilie spuneau izolete și așa mai departe, da? Care le țin pe stoc acum. Nu mai au nevoie de ele. Păi, suntem nebuni, am băgat și firma aia poate, care am dat un avans acolo, am plătit o parte din izolete, 30% cât se plătește la o achiziție, da? Dar nu se mai fac izolete și izoletele stau pe stoc. Pe față de costul unei autostrăzi, izoletele sunt parfum. Parfum, deci așa absolut. Pentru ce candidez? Pentru Camera Deputaților, nu? Candidez, dar revin la început, pentru că până la urmă asta era întrebarea, că se mai țin alegeri, nu se mai țin alegeri. Și am început să spun, dacă trăim unii spun că, domne... În martie spuneam că a început această pandemie, această nebunie cu COVID-ul și după o perioadă nu s-au blocat alegerile, au venit stare de urgență, ne-au ținut în casă, după aceea am venit la starea de alertă, a trecut vara, lumea s-a dus la mare, toată lumea s-a simțit bine, au venit alegeri locale, a început școala, da, s-a ținut la 4.000. S-a dus și a venit și Țebia, și tot crește. Și vorbeam de responsabilități și de irresponsabilități. Păi, ajungem în prag că trebuie să acuzăm pe cineva, nu eu, oamenii. Până la urmă, o fi mămăligă acest popor, dar până la urmă se vor supăra și aia care își pierd locurile de muncă, și aia care au pensii mici. Personal nu pariez pe asta, dar mă rog. Bine, și poate va exploda mămăliga și vor ieși în stradă sau, nu știu, habar nu am. 1000 de ani. Păi, asta este, vorbeam de mentalitatea de slugă, da? Dar poate, se supără că ăla are, toată familia lucrează sunt funcționari publici și lucră într-o primărie cu 10.000 de euro în casă, altul abia supraviețuiește, are rate la bancă și așa mai departe. Ceaușescu a fost împușcat pentru genocid. Una dintre acuze a fost genocid. Păi mă, oameni buni, noi îi băgăm pe oameni în mormânt, în saci și mai departe și nimeni nu răspunde. Deci eu cred că într-o țară normală, pe zi ce trece, deschidem televizorul, poate o minți și ăștia cu televizorul, nu? Dar într-o țară normală, când crește, și tu ai trecut prin această boală cu COVID-ul și Doamne ferește să fie acolo, eu așa zic, că Doamne ferește să ajungi într-un spital, te terminți, alții s-au sinucis, unii s-au sinucis, Sandu, n-au mai rezistat, s-au aruncat de la etaj, da? Ei, închizi școlile că ești în scenariu roșu, dar le deschizi în 6 decembrie pentru vot, aceleași școli care astăzi sunt închise, Sandu, păi suntem un popor normal, deci acum închizi școlile, da? Spitalele sunt suprapopulate, începe să vină pe lângă această pandemie și gripa obișnuită, răceala și așa mai departe. Nu mai sunt stocuri de medicamente, nu mai ai nici cei pentru bolile cronice, anumite, nu mai găsești vitamine și așa mai departe, da? Nu găsești anumite medicamente care sunt necesare unor boli și tu te gândești la alegeri. Am înțeles că se uzează capitalul politic al
Păi se uzează, la putere, și atunci- unde dă responsabilitate. Ven cu tot în adinsul ca să guvernezi peste un popor bolnav și înjumătățit din punct de vedere fizic. Adică terminat. Consider că ar trebui amânate alegerile, să înțeleg. Eu cred că așa ar fi normal. Adică astăzi nu sunt și nici tu nu știm exact ceea ce acea strategie... Foarte multă lume plutește într-o dilemă, nu știe exact ce într-o se întâmplă, dilemă, da, în da. ceea ce, pentru că și comunicarea este foarte proastă de la acest grup strategic către populație. Dar vedem ceea ce se întâmplă în orașul nostru, în comunitatea noastră. Vorbeam de acele cozi la spitale. Am vorbit cu medici care sunt debusolați, decepționați, sunt prag de depresie, nu-și mai fac meseria. Aici trebuie să ne uităm, să nu fim la un moment dat depășiți de situație, când noi trebuie să ne gândim doar la această control sanitar asupra populației, pentru că în a face alegeri și sănătatea populației, eu cred că e mai importantă sănătatea populației. Așa consider și tu, da? Absolut. Noi ne uităm la specialiștii care nici ei nu se exprimă suficient de tranșant, trebuie sau nu trebuie alegeri. Spun, domnule, așa prevede legea, vor fi alegeri pe 6 decembrie, nu contează, lucrurile sunt sub control, vom vedea ce se întâmplă. Din păcate, foarte mulți oameni nu mai cred că așa trebuie gestionată pandemia, unii nu cred deloc că există pandemie, alții ar putea să facă orice, alții se duc și pupă moaște pentru că consideră că s-a apărați direct pe filieră divină. Deci mie mi se pare la ora asta personal că așa, o nebunie tristă ce se întâmplă. Dar... Și alții din 15 miliarde de euro pe an, și o să o spun statistic, date de Curtea de Conturi, achiziții publice, 6,2 miliarde se fură. Și unii, tu știi că în toate perioadele astea de criză, și asta o spune istoria, nu? Că tu ești un fiind cunoscător și perioadele de criză și război, atunci se fură cel mai mult, da? Iar românii obișnuiți au doar jumătate din puterea de cumpărare a unui european. Unui european care câștigă mediu, nu a unui european care... Da. Deci atâta câștigă românii. Și noi stăm și facem alegeri și venim cu promisiuni și până la urmă va fi așa simt, că va fi un blat de nedescris, cum o să vezi și în municipiul Deva, va fi un blat de nedescris, așa va fi un blat și o să-i vezi în Parlament cum se pupă dreapta cu stânga și moaștele, după aceea și se merge în continuare braț la braț pe aceleași promisiuni, pentru că pensiile speciale nu se vor tăia. Deci aici trebuie să vii, să ai o voință politică și indiferent ceea ce s-ar întâmpla, bunul simț îți face tu, ca parlamentar, ca deputat, ca senator, să vii să renunți. Eu cred că aș fi primul care a semna această declarație înalt, care aș renunța, pentru că nu m-a simțit eu deranjat și m-a simțit neghiob dacă aș face și aș primi o asemenea pensie vis-a-vis de ceilalți care vezi în jurul nostru. Da. Să înțeleg că dacă se vor ține alegeri la termen, trebuie să concluzionăm, pentru că mai avem doar 2 minute. La Camera Deputaților. La Camera Deputaților. Da. Trebuie să fie... Iar ceea ce ai spus, eu o interpretez ca un fel de program politic. Deci nu e și o revoltă, Sandu, pentru că... Este și o revoltă, dar vreau să fiu și cu zâmbetul pe buze, să fiu și cu zâmbetul pe buze la sfârșit de săptămână, la început de săptămână și la sfârșit de emisiune, am vrut să zic, și suntem niște tipi optimiști, da? Și să și să transmitem acest optimism și telespectatorilor. Dar trebuie să fim foarte atenți cu viitorul nostru, cu prezentul și cu viitorul nostru, cu ceea ce se întâmplă în jur. Să nu mai credem în povești, în legende, vezi, Doamne, vin tot felul de oameni care astăzi ocupă anumite funcții și ne promit marea acusarea începând de săptămâna viitoare sau din 6 decembrie încolo, pentru că vor fi doar niște promisiuni deșarte. Dar lumea trebuie să conștientizeze și cu responsabilitate, cu demnitate, cu onoare și curaj să iasă la vot. Dacă se va face în 6 decembrie, cu curaj să iasă la vot
și să încerce să voteze oamenii capabili, care într-adevăr, în ceea ce spun ei, în privirea pe care o dau celor cu care se întâlnesc, să vadă sinceritate și nu doar promisiuni deșarte și până la urmă minciună. E greu să votezi oamenii capabili, pentru că oamenii capabili sunt foarte ponderați, nu fac promisiuni fără acoperire, nu ajung la populisme, nu se bagă în politică și lasă teren celorlalți și noi ne uităm pe panourile alea și unii pun ștampila luându-se după ele. Terminăm aici emisiunea. Optimismul meu este mai mult decât moderat. Cum am mai spus, nu sunt chiar victima panourilor publicitare de campanie. Doamnelor, domnilor, a fost un această după amiază. Dă-mi voie, poate mai am 30 de secunde. Te rog. Îți mi-aduce aminte de Andrei Gheorghe? Da. Andrei Gheorghe, care era un... făcea o emisiune, nu? Era un... ceva cu ruleta, da. Da, nu mai știu. Făcea mai multe emisiuni, da. Veriga slabă. Veriga slabă, nu știu, a mai fost la multe televiziuni și scria atunci, acum că a murit săracul, Dumnezeu să o odihnească, zicea atunci: vă blestem, conducători ai României, și în pușcărie v-aș băga pe toți, vă blestem să muriți stând la coadă, să trăiți din salariu, nu ăla de funcționar public, și să vă petreceți bătrânețea cu o pensie obișnuită. Cam dramatic, nu mă chiar raliez, deși trebuie să recunosc că sună foarte, am înțeles, sună foarte puternic. Era un realizator de emisiuni, dacă ți-aduci, foarte tăios, adică nu era acceptat de toate televiziunile și de toți era și chiar patronii. la acea emisiune cu ruleta avea o tăioșenie fantastică, cred că peste ceea ce cerea rolul lui de moderator. Nu la emisiunea lui a căzut Boc de pe scenă? Nu știu, parcă nu în emisiunea lui. Sau la el? Ba, da, mi se spune că la el. Dar ceea ce spune el, pot să înțeleg acea revoltă, pentru că se întâmplă câteodată să fii cuprins de o revoltă și să pare că nu mai este nimic și atunci ajungi să scoți aceste cuvinte din disperare. Dar am spus că să rămânem totuși optimiști. Hai să încercăm să o facem, să terminăm cu zâmbetul pe buze și Andrei Gheorghe să ne judece cumva, nu știu cum. Doamnelor, domnilor, în această primă emisiune din săptămână extrem de impetuos, domnul Petru Mărginean, din partea candidată pentru Camera Deputaților, din partea Partidului Puterii Umaniste Social-Liberal, într-o declarație revoltată, dar o declarație programatică. Eu voi nota aici la fiecare dintre cei care vin să candideze o expresie și când vom ajunge în campanie o să le reamintesc periodic. Vă amintiți că în acea emisiune a spus acest lucru. Îi mulțumesc domnului Petru Mărginean pentru prezența în emisiune, mulțumesc colegilor din regia tehnică, vă mulțumesc dumneavoastră pentru atenția cu care ne-ați urmărit, rămâneți în siguranță, la revedere, toate cele bune tuturor! Catena reia campania Bucurie Mare, dăm televizoare! Vino la Catena, cumpără de minimum 30 de lei și poți câștiga unul dintre cele 840 de televizoare. Pentru mai multe detalii despre campanie, întreabă în farmacii. Farmacia inimii Catena. Măștile disponibile în farmaciile Catena sunt autorizate ca fiind medicale. Luna aceasta, la fiecare cumpărătură de minim 30 de lei, primești gratuit o mască. Farmaciștii Catena știu cum să te ajute. Farmacia inimii Catena. Acestea sunt dispozitive medicale. Virusul ne-a lovit pe mulți dintre noi. Unii s-au vindecat mai ușor, alții însă au ajuns la terapie intensivă. A fost greu, dar a trecut. Te-ai vindecat și ești fericit.